Ne apropiem de locul frumos. Stai așa, leacă. Da, iau tot înainte. Așa că trebuie să fiu atent și la asta. Uite că e șosea de aici. Așa. E norat, dar e cam frig. A cățuța din pădure. Da. Hai să vedem acum. Dacă găsim pe aici acasă. Dacă nu-i găsim, lăsăm alea și aia. Trebuie șoferul. In a quarter of a mile, slide left. Da. Așa. Ia să merge așa să-l pun. Slide left. Da, faci, tragi stânga așa. Stânga? Da, stânga, stânga. Adică mergi cu șoseaua. Să luăm unde poți să reagă în contact. Dar nu, că așa, acolo. Să luăm ceva de mâncare. Stai mă, să ajungem la Continue for 1.5 miles. Broșteni, încă n-am ajuns la Hociunci. Ajungem la Hociunci și cumpărăm ceva de acolo. Luăm ceva. De rământ. E nici o să mănânce. Da. Să mănânc așa. Nu ăsta acolo. Nu ăsta, nu? Ține o mână, Elena, să țin mâna. Nu mă, dar am vrut să o pun aici, la așa, că am zis că bă, na. La unde? Așa, mergi tot înainte pe șoseaua asta, așa pe aici. Aici cred că e drumul, uite. Ăsta e Aga. Asta e Aga? Asta cred că e, da, de-ne, cum se cheamă? Nu, ăsta e Nu, e doi pași. La 2 pași găsești. Da. Oprim aici? Da, da, da. Ok, bun, hai să. Ceva, că mergi și sete. Bun. Să luăm ceva de... Așa, băi, le-am cumpărat. Două energizanți trebuia să luăm, că ei beau energizant, mă. Nu, asta e. Nu. Băi, am luat și o plăsucă cu, na, pentru ei ce au ei mai nevoie pe acolo, pe la căsuță. Și acum ne îndreptăm. Mai avem. Trebuie să trecem de... Da, uite, trecem de Hociunci. După aia Gosmari. Nu, Goșmari. Și după aia Cârța de Pădure. Așa. Bun. Vedem la Căsuța din Pădure. Da. Uite. Acolo e, nu știu, dar nu pot să dau zoom că e pe GoPro. Acolo, chiar acolo e Căsuța din Pădure. Mai avem o leacă și ajungem. Așa. Hai să iau astea. Nu vadă că sau danță și alea. In a quarter of a mile, turn right. Stai. Aici, right? Nu, iau înainte către... Nu, iau înainte pe șosea. Uite, pe data de jos. Așa. La intrată greu. Da. Așa, mamă. Hai că nu e vremea chiar așa de rea, e norat, e așa. Ce? Uite, mă. Aici? Aici sunt. Da, uite casa lui Cornel, mă, da. Asta este Cornel. Da, e casa lui Cornel, da. Te lăsăm o bubuzea? Nu, bubuzea? nu, nu-i lăsăm bubuzea, că nu. Să suflăm o bubuzea. Nu, lasă-mă. Uite, mă, da, mă, casa lui Cornel, mă. Cornel. Ia. Îl strigăm să vedem dacă e acasă. Dar nu știu, dacă mașina lui nu e acasă, nu înseamnă că nu e acasă. Ia. O să cobor. Ia stai așa, stai. Cam în culo și... Așa, să mă cred că e acasă. Stai, Tomaș. Ia, dă un pic de acolo. Hai să vedem dacă e acasă, Cornel. Cornelia!
Hai dacă... Nu, nu e acasă, nu e acasă. Lasă, nu. Lasă-mă că nu filmez în curte la el. A? Da, mă, acolo stă Cornel, uite. Acolo stă Cornel. Na. Cred că o fi la căsuță. Cred că o fi la căsuță. Ori... Așa. Dacă ridici camera, te-ai filmat gardul. A? Am filmat acolo peste garda. Da, mă. Aici stă Cornel. Aici. Aici stă Cornelica. Aici sărea Tiberiu și că ăsta... Da. Ia uite, podul deschis. Da. Acolo ține sicriu. Da. Opa. Te-ai pus centura. Hai să-mi pun centura. Turn right. Aici o faci la dreapta. Da. Asta e Cornel. Da. Dar stă aproape de căsuță. Uite așa. E casa lui ăsta, nu? Nu, nu. Nu? Nu, el stă mai departe, oleacă. La frasul. Da. Ala mai sus, încolo, spre mă. Continue for Da. 2 miles. Da. Așa, center. Și acum mergi tot înainte. Vreau să facem un live acolo pe ăsta. No. Să dăm un live. Uite. Ha. Aici, nu. Nu, Vreau să dăm la un live ca să... După aia știe lumea, ia uite mă, și ne urmărea cine, hai să vedem care e ăla, știi? Asta. Hai că vremea ține cu noi, favorabilă. O leacă norată, e cam frig afară, dar nu. Așa. Pățuța aia. Acum, uite, am intrat pe drumul de țară. Uite, căsuța e chiar în față, uite că se vede. Uite, se vede cabana. Da, da, da. Așa, bă, da, uite ce faină e pădurea pe aici. Uite, și au și o leacă de brază, așa, un pic, știi? Ceva gen brăduți. Zonă frumoasă. Da, e zonă chiar foarte faină. Hai să țin camera așa, uite așa. Uite ce faină. Oare găsim acasă? Bă, nu știu, dacă îi găsim, îi găsim, dacă nu, nu, asta e. Trebuie să spunem bubuzela, dacă e Cornel. Da, da, că dacă vede. Aia bag-o așa după haină și îl dăm de Tiberiu. Da, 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 lasă. Vedem acum. Nu, I-am cumpărat lui Tiberiu o vuvuzele din aia, o trompetă. Să-i o facă lui Cornel. Ca și farțele alea, nu trebuie să le bată. Da, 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 da. Pe aia pentru Tiberiu, aia îi dăm pe ascunsul lui Tiberiu. Așa și, na. Așa, op, așa. No. Tanti Ileana. Uite casa lui Tanti Ileana, da? Uite, se vede casa lui Tanti Ileana. Aici fac ăștia nebunii. Aici. Aici, pe dacă ai, stai aici, am pus mea, bă, dar uite ce fain se vede încolo, uite așa frumos. Aici e frumos, mă, ia uite. Aici au stricat aici drumul. Da. Cu Da. o stică cu excavatorul lui. Cu o stică cu excavatorul lui. A, bă, că e bun drumul, nu e chiar așa de rău cum... Aici e rău când, cred că bănuiesc când plouă foarte tare, știi? Uite aici când ăsta, cum zice, Tiberiu a intrat aici cu jeepul în ăsta, știi? Da, da, da. Da, aici a intrat, cum zice, Tiberiu cu jeepul, cu cealaltă mașină. Hai să vedem dacă e cineva acasă. Dacă nu, le lăsăm un bilețel acolo, ne plimbăm un pic pe acolo. Un alta. Da. Ia uite. Uite să văd ce frumos e aici. Cum se vede pădurea așa. Cred că e nevăd acum, dacă e să zic că uite mă că vine cineva. Da, nu cred că ne văd, că e cu treabă, mă, nu sunt ei pe acolo totdeauna, eu i-am văzut mereu, văd când vine cineva. Da. Că ați căt acolo. Da, da, da. Așa. Mamă, nu vine să cred că am ajuns și aici. De când? De 5 ani de zile tot. De 5 ani, eh? Mă uitam la ei, da. Mă uit și eu așa de... Eu m-am uitat așa la ei, dar nu prea m-am uitat mult, știi? Acum, recent, ce am uitat, ce am început așa să mă uit la ei, că am început cu farse, cu din astea, știi? Și m-am uitat la clipurile lor, dar așa din urmă, știi? Am făcut o... De când au găsit căsuța. Am făcut o recapitulare, a? De când au găsit căsuța în pădure. Da. Atunci am... Da.
Atunci am aflat și eu de ei, dar nu m-am uitat eu așa mult. Că na, eram cu treabă, cu munca, cu una, cu alta și nu... Dar acum când îs cu YouTube-ul, asta e. Vedem dacă... Uite, aici e casa lui Tanti Ileana. Dar nu știu, oare fuici. E ăla, bărbatul Ileana, cum îl chema? Care mă bărbatul Ileana? Cum îl chema, mă, pe bărbatul Ileana, am uitat. Nu știu. Ăla care se rătăcea mereu, care vorbește încet. Nu știu, uite aici e casa lui Tanti Ileana. Da. Mai e cineva, nu e nimeni Nu mai acasă. stă nimeni. Nu mai In stă. 200 yards, you Ce will arrive at dracu, your mă, că l-am destination. închis, Nu mă. l-ai închis, da. Eu l-am închis, dracu, să le asta, hai să închid. Decât Nu, gata, gata, exit navigation, gata. Așa. Uite, bă, dar n-am observat că să... Uite, mai e o casă acolo. Da. O casă părăsită. Așa merge că e construită. Nu, aia nu, aia... Așa era și asta, mă. Da, de fapt, da, că era mai rău, era mai rău. Da. Era mai rău, de fapt. Așa. Uite, aici stă preotul. Da. Da, mă, cabane, nu știam că au cabane aici. Da. Asta cred că sunt făcute special ca să, na, să zicem, să le închiriez. Vrei să stai, uite, aici stă preotul, cred. Mai aduc că nu mai vede că... Aha. Da, uite, preotul. Da, uite, preotul. Aici stă preotul. Vedem de cineva. Da, hai să uite, mă, că sta din pădure, mă. Apuci în costică. Da. Hai să ne... Cabatorul. Bulldog. Da. Mamă, ce-a făcut drumul ăla acolo să îmbarc pe cealaltă. Am închis, dar o să parc, tragem pe aici. Sau uite, uite că poți să o parchezi înăuntru. Fac, nu mă. Ia să vedem. Aici nu am aici. Da, uite aici cum au lucrat ei. Opa, ai grijă cu partea asta să nu... Ia uite, cauciucurile. Cauciucule. Da. Nu-i nimeni aici. Nu e nimeni aici, nu ai problemă. Dacă ne-am găsit acasă. Da, pe aici am zis că-s plecați, ia uite. Așa. Un bilețel. Da, scriem un bilet și... Da, hai să ne uităm așa. Hai să Ne uităm așa. privire. Tragem o privire așa. Mama mia. Da, uite că au pus camera aici. Da. Am unde au pus camera, uite. Căsuța din pădure. Hai să mergem un pic acolo. E frig, n-ai ce să lucrezi aici. Da. Pare mai micuț așa. Da, în real... Pare mai mare. În video pare foarte larg, dar așa e micuț imediat, e... Na. Ia uite. Hai să vedem rățile. Rățile. Uite rățile. Ia. Alo? Răți. Da, dar nu cred că nimeni acasă. Nu, nu e nimeni acasă, mă, nu. Uite. Vopseaua lui... O vopsea. Da, ia uite. Aici, unde ai căcat pe față. Cornel. Ia uite, rățile lui Tiberiu. E frig tare. E frig, a? Da, na. Hai să vedem aici, cea unul, nu fac ei mâncare. Da, ce unul. Da, ia uite. Nu-i nimeni aici. Noi, dar n-ai cum să intri că, na, e închis acolo. Da, uite aici unde au apă. Uite, cada. Ne-am mâncat. Iată, am mâncat, băieți. Nu mă, asta e mâncarea care a făcut-o mai înainte Tiberu, din vlog, da. Fasolea aia cu... Da, fasolea mazăre. cu mazăre. Aha. Ia uite. Excavatorul. Găinile astea mor de foame, n-au porumb, n-au... Da, le dăm, mă, că mai trec și pe aici, îți dai seama că nu. Facem o scrisoare. Da. Am și mie o poză la ușă aici. Hai că-ți fac, dar stai ca să mai filmez pe aici și facem și poze, nu e o problemă. Bă, dar ce mic mi se pare scara aici, e așa mititică, când îi vedeam în video era, ziceai că mare. Dar unde te pune mâncarea? Băgăm acolo înăuntru. A? Băgăm acolo, da? Băgăm acolo? Da. Da, hai că o să băgăm și acolo. Da, așa să nu merg pe mână, mă. Uite. Păcat că nu puteam să vedem în interior, știi? Da. Da. Deschide Tiberiu! Nu, e încuiată, mă.
Ia, încuiată. Ia, uite. Săbița aia unde stau ei. Da, uite ce frumos a făcut. Na. Ia uite. La căsuța din pădure. La căsuța din pădure! Cum zice Tăsa Tiberiu. Bine ați venit la căsuța, nu, un nou episod la căsuța din pădure. Uite, aici cum a scris Cornel. Ia, Cornel. Cornel. Ia. Ia uite. Cornele, fă ceva de mâncare. E foame. De foame, Cornele. Da, hai să mergem și pe la Cetatea Neamțului pe acolo. Da, după aia facem niște pode peste tot. Da. Da. Bă, dar ce faină pădurea încolo. Dar eu credeam că încolo e drept, dar practic e ideal. Știi ce zic? Aici băgăm, după scândura asta. Știi? Băgăm înăuntru? Da. Las că lăsăm acolo. Așa, hai să mergem și pe la cabană, să vedem cum arată cabana. Putem să băgăm în cabină, mă. Nu, lasă că vedem noi, lasă că după vlog băgăm noi, așa o treabă. Bubuzeaua. Da, bubuzeaua, uite. Bubuzea mai mare. Da, că i-a pregătit noi una mai mare. Mai mare. Ia să ne... Uite, meșterii, uite, au pus acolo, au marcat pe ușă meșterii. Aici unde s-au făcut cu mânji, cu vopsea, știi? Da, știu. Ia zi, așa. E închis, mă, că îți dai seama, nu o să deschidă ei. Ia uite bidonul de bere, ia uite. E apă în el. E apă? E tare? E bere. E bere, mă. A, i-a lăsat lumea, mă, cum a venit. Da, pe asta îi lasă lumea, le mai lasă un bidon de bere acolo. Bilețel. Ia. Da, uite, vezi mesaj. O să găsiți Ascuns. comoră când veți face treabă. Ia, zică. Nu avem aici nu am venit aici cu un scop. Atenție! Noi v-am lăsat o comoară printr-un mesaj ascuns. Ia. O să găsiți comoara când o să veți face treabă. Aoleu. Așa. Hai și încolo. Să scriu și eu aici. A, uite că... Dar nu pixul nu la mine, uite, Buhu și Alex. Hai că știu eu ce să scriu. Da, știi. Da. Hai sus, Hai, vrei sus? Hai să vedem. Bă, dar scările astea, nu știu, nu prea sunt ele așa. Așa, ia să. Trebuie un pic de ordine, un pic de curățenie. Da. O să fac și eu pe Cornel, încep să fac ordine aici. Bă, dar ce frumos se vede aici. Da. Nu? Aha. Mamă, ce bine te simți aici la înălțime. Fain, mă, fain. Frumos. Ai, tare de tare. Frumos. Uite, Tiberiu și Cornel. Ia. Cozonac, Andreea, Stamin, Costel. Nu e frumos că au scris pe ușă, nu? Da, nu știu de ce au scris pe ușă. Uite și tu, Zuleacă. Ia uite. Da, să nu. Da, trebuie măzgălit pe rețe. Da, e aiurea. Băi, ideea e în felul următor, că oamenii au muncit aici, știi? Piscina unde au petrecut așa. Da, uite acolo, piscina, da. Da. Ideea e în felul următor, dacă veniți să vedeți, să vizitați, bă, nu mai scrieți, frate, faceți tot felul de semne proaste pe uși, pe bune. Nu, dar oamenii au muncit, știi, și e ca și cum ți-ai bate joc de munca omului, pe bune, deci... Lăsați-o pe hârtie, un bilețel. Lași un bilețel dacă vrei să te iei așa și aia e. Bă, e Lapoviță. Da, vine după alea. Da, e frumos. Da, e frumos, mă, e frumos, ia uite. Hai să mergem și la cetate. Hai la cetate. Așa. Am putem lăsa aici până, ha? Hai că, da, îi vedem, hai că vedem noi. Vedem noi cumva. Hai că vedem, opa. Uite așa, opa, așa. Ia uite, rolota unde se băteau ăștia în rolotă. Uite aici au crăpat. O stică cu motocultorul lui. Motocultorul lui.
Uite, rolota. Fosila. Fosila. Da. La fosila. Ai închisă, mă, nu mă descurc. Bă, dar ce mică e, mă! Și când au făcut video aici, ia uite. Aici s-a ascundea Tiberiu când o să certa ei aici în curte. Da. Hai să stăm pe hamac. Hamac, uite, au și hamaci, au și... Eu merg pe cărare, că... Da. Hai, de fapt, da. Ia să vedem. Aici au făcut Tiberiu un vlog la cabană. Ia să văd, pot să mă pun pe hamac? Ia. Să nu cazi, dracu. Să nu cazi, Navi. Ia. Bă, vezi să te duci, dracu. Ce bine e aici. Ei, nu mă ochi de ele. Da, să te glumezi cum te pui și tu. Ia. Dracu. Ia încearcă. Ia. Bate vântul așa. Uite așa. Op! Uai! Ei, rup hamacului Tiberiu. Nu, asta și eu fac asta, că Păi poate s-a rupt. Mamă, a prins-o pe cameră ca lumea. Bă, dar ce-am... Cornele, ți-a rupt hamacul. Aviatorul ți-a rupt hamacul. Bă, deci am venit aici să creezi probleme, să-mi bag piciorul. Lasă că îi spui pe live, când intră pe live. Lasă-l jos de acolo, nu poți să-i faci, n-ai ce-ți vai ruptă. Dar măcar să-i las așa frumos, stai să le adun barem. Uite, mi-a căzut și ăsta. Bă, băiatule. Stai, barem să-l strâng, că după aia zice aviatorul la Da. Așa, barem să-l strâng așa frumos, să nu stea Ia, pune-l acolo. aruncat așa, știi? Și acum cum îl pun? Bagă-l după ăsta. Da. Bagă-l în ăsta, așa, bagă-l în ăsta. Da, așa, dacă. Așa, ca să... Vezi că le băgă pe lângă. Hai să vedem ce mai distrugem pe aici. Uite pe ceul lui ăsta, lui... De unde l-au închis pe Cornel. L-au închis că nu s-au dat cu Bă, dar ce căcat. poate vântul pe aici, e frig rău. E frig, nu, să uite, cetatea neamțului. Aici rulota copiilor lui Paula. Aha, da. Fac și ăsta treabă. Hai și pe la ei să vedem. Hai, da, uite, acolo e deschis. Da. Uite, au pus cu haraj între ăștia, cum au făcut Da, ei da. aici. Dar n-am mai avut chef să meargă după ei. Ce-a căzut? Da. Ia să vedem. Bă, ce a făcut Costică aici, dezastru. Mamă, uite, mă, gard, aici. A, dacă uite, pune stâlp de ăștia. Până la urmă, uite, au îndreptat un pic, au chemat pe cineva Da. să facă. Că ultima dată era cam șanț. Mamă, dacă... Dar ce a făcut acolo? Face gard. Face ei ceva acolo, nu știu. Face gard până jos. E ceva. Ia să vedem ce au făcut băieții. Rulota lui Gianina. Paula. E ceva? E dezastru. Construcție, mă, și tu. Normal că e dezastru. Faci un pic de ordine aici, că... Da. Da. Aici, acolo era Tiberiu când filma și ăștia s-au bătut cu căcat pe aici. Da. Au băgat excavatorul aici. Mamă. Bă, da, părea, nu părea groapa așa mare aici. De unde e venit groapa aia? S-au apucat ăștia de lucrare pe aici, să-mi bag picior, deci s-au apucat serios. Da. Ia, mi-a înghețat mâna. Da, încoace. S-au apucat serios aici de treabă. Da. Da? Nu, aici
Aici nu cred. Uite mă, de asta ziceam, asta e care încălzește apă, nu? Că nu știam, bă, zice, ce Dumnezeu sunt alea, mă. Ha? Nu miroase, mă, ce aici e veciu. Uite aici, aici când au pus ăsta lemnul, dar da. Văd că l-au scos sau ce sunt. Două băi, dar nu au veciu, nu au toaletă. Pe, na. Pe aici cred că o să fie de femei, de bărbați, știi? Hai pe aici. Aici, cercul ăsta n-am înțeles ce o să facă. Da, merge un grătar aici. Da. La aia? Da, da, da. Bă, eu nu urc ca pe se mișcă cu copaci. Nu se mișcă, mă. Ba, se mișcă, se mișcă. Păi, dar a dormit Tiberiu înăuntru. Păi, a dormit, dar eu nu mă urc acolo. Nu mă urc și așa, nu vezi că am căzut de pe hamac, acum mai dracu, mai rup și ceva pe acolo. Îi stricăm lui Cornel aici. Da. Mă, adevărul că eu și greu, mă, am 100 de kilograme, dracu, și, na. Cât ai? 100. 100? 100 de kilograme am. Nu. Hai. 100 de kilograme am. Da. Ha? Da, da, da. Da. Da, mă, prieteni, și asta au fost. Acum plecăm înapoi acasă. Am făcut și noi câteva poze aici cu săbii. Așa? Da. Eu m-am început să ploaie, ce drept, și nu vrem să... Dar uite aici, vezi camera aia au vorbit cineva pe acolo. Uite, vezi camera aia de sus? S-a auzit alarma, știi, și cineva o... Ai grijă la poarta asta să nu... Poarta stelară. Da, poarta stelară. Eu cred că ar trebui să... Hai că poți. Nu, poți. Hai că ai loc suficient pe aici. Opa, ai grijă. Așa, da. Ușor, gata. Așa. Da. Le-am lăsat și noi acolo un pachetel. Și na, bă, cadou. A fost o experiență faină. Da. O să mai venim, da, o să mai venim, că cred că o să facem cumva să vă, că am vorbit. Asta e așa. Da. Suța din pădure, uite aici. Da. Așa. Na. Și na, eu am vorbit cu Cornel în persoană, adică în privat. Da, în privat, și i-am zis că bă, dacă așa vreau să vin tot așa cu Sebi și dormim o noapte la căsuța din pădure. Da, el a zis că na, băi, mai stați o leacă, să mai încălzească, să mai știi. Că da, e mai o grămadă de treabă, știi? Bă, dar au fost fain, au fost frumos, ce să zic. A fost frumos, ne-am simțit bine. Acum mergem acasă. Da, uite aici stă preotul. Așa. Când veneam nu puteam să vedem și na. Păcate, aș trebui să-l văd, să dau mâna pe ei. Da, să dăm un noroc, să vorbim cu el, un salut, o treabă, știi? Bă, dar poate ne vedem cu Cornel când ne întoarcem, poate e acasă, știi? Da, acasă oprim la el un pic. Da, oprim și îl vizităm, știi? Da. Asta e, uite așa. Ia uite. Bun. Dar nu era nici câinele ăla, ci că era bobiță, nu era nici da, bobiță. Sau Sasha, mă, dar Sasha nu mai e, nu? Da, nu, mă, bobiță, mă, câinele. A, bobiță, da, uite aici, tante Leana. No. Și acum avem de parcurs înapoi. Zice, mi-e bine să plecăm de pe acum ca să nu ăsta, cum zice, să nu se facă nămol și mocirlă, că după aia ciu mai aici de aici, știi ce zic? No. Da. Da, bă, dar ce-am rupt hamacul ăla, bă, băiatul, dar ca o vită m-am pus, mă, și eu. Ca o vită m-am pus și eu. Dar cred că cornele mititele e mai subțirele așa de fel. Nu știu. Pe nu, că ele... Pe nu, că ai văzut că și ăsta, cum zice, vezi cum îl poreclește pe Tiberiu, Longanu. Da. Că e mare, că are și Tiberiu, să știi că și Tiberiu are în jur de 100 de kilograme, are și el, știi? E normal. Da, cred că eu cu Tiberiu sunt un pic, cam la același nivel. Orică poate el e un pic mai înăltuț, o leacă poate mai înăltuț. Dar, na, eu cu el ne asemănăm la greutate. Și atunci, na,
e, se mai întâmplă. Da. Ai scris, lasă un mesaj acolo. Da. Cornele, îți dau un covric de seară pentru amac. Dar nu, că dacă intră live îi scriu, știi? Cornele, îmi pare rău pentru amacul tău, n-am vrut. Da, n-am vrut, asta e. Am vrut și să mă relaxez pe hamac și uite că s-a întâmplat să fac o... Am zis, băi Cornel, tu nu știi să legi un hamac, ce treacă de nod ai făcut acolo? Dar nu mă, nodul era bine făcut, dar ideea că s-a rupt din frânghii, deci practic s-a rupt, că aia era o frânghă de rafie, știi? Nu era o frânghie, știi? Era ceva de rafie, știi? Da. Asta e. Da. Da, și cam asta e. Acum plecăm spre casă. Bă, trebuie să oprim undeva să mâncăm ceva, că mi-e o foame. Mâncare lor, dar nu... Lasă-mă, că lor, na, ei își fac, nu e o problemă, știi ce zic. Vedem următorul vlog, dacă când o să desfacă pachetul, când o să curios, să facă ceva, o farsă cu... Poate vedem, da, alea, poate, da, ce am luat noi, poate o să facă o să bucure Cornel de ele. Să bucure Cornel de ele. Aoleu. Da. Asta e. Da, bine mă prieteni, cam asta a fost clipul pentru astăzi. Da, am zis hai să vizităm și noi un pic căsuța lui Cornel și lui Tiberiu. A fost frumos, dar o să mai venim, că e fain, e frumos tare, nu am ce să zic. Cât am făcut de acasă? Am făcut 40 de minute? Cam așa? Da. Cam așa am făcut, da. Dacă aveți și idei ceva, să aducem ceva aici la căsuță, să le facem o farsă, ceva. Farsă nu prea. Spuneți dacă aveți vreo idee. Farsă. Încercăm, vedem. Da, am fost noi la Jumbo, dar na, nu prea am găsit exact. Nu mă, ca să le faci ce trebuie, nu, trebuie... E o idee, mă. Da, nu, știu, dar dacă e ce trebuie să... Ideea ca de-aia trăsne, practic trebuie să comanzi de pe net, înțelegi? Că așa la Jumbo nu găsești din alea, știi? La Jumbo găsești din astea mai ieftinele, așa mai, știi? Nu. Eu ce zic, dacă au ei vreo idee, Da. noi comandăm, facem ce bine și le facem o farsă ceva. Da, da. Tiberiu, uite, nu Tiberiu, el e cu farsele. Lui reușesc, când îi face lui Cornel, îi reușește. Știi? Da. Da, mă, prieteni, asta a fost clipul pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și voi la canal, să lăsați un like la video și na. Bine, ăsta nu-i prea e genul meu de content care îl fac, eu îl fac cu altceva. Eu sunt genul de explorer. Uite aici am magazinul la Aga. Am trecut la Aga. Da, am trecut la Aga. Da. Așa. Abonați-vă la canal, dați și voi un like la video și na, dacă vreți, dacă vreți, asta e, soartă. Vreți, nu vă abonați. Da, sigur, simplu. Da, asta e. Hai. Ne auzim pe data viitoare. Vă salut.